Măi, mami, măi. Măi, mami, dar ia sacă, măi, mama, mă, te doare părtica. Tu ce ești gozătoare, mami? Ce ești tu, păi? Mănâncă toată via. Auzi, nu dezlipește nici Ada de la străgurăți. Ia uite, tu să ține. Îi dai, mami, șluada? Ia dai șluada. Ce cap! Mi-i place cum scărăjnește. Ia uite. Mami!